am divorțat. Se mai întâmplă, mai divorțează oamenii. Cred că eram prea tânără. No, bine. Lui îi plăcea și altceva. Da, avea și o altă orientare, da. Bănuiam ceva, dar parcă nu puteam să aranjez puzzle-ul, știi? Și eu niciodată nu comunic cu foștii mei. Doamne ferește! Asta e de la Români au talent. Vai de capul meu! Aoleo! Păi astea sunt personajele din Republica Moldova. Vestitul personaj Simona. Nu pot să ascund. Acest personaj m-a făcut vedetă în Republica Moldova. Și stăteam eu acolo la coadă și mă uitam ce să-mi iau și o doamnă de acolo zice, da, nu sunteți dumneavoastră fata aceea? Aoleu, zic, da, eu sunt. Vă ajut cu ceva? Zic, nu vreau nimic, mă uitam. Am plecat de acolo. Există și varianta mă abțin.